Băga mea pula măta să-mi bag de pula. Eu ce mi-a făcut, mă? Ia uite, frate, ce mi-ai făcut mașina, bă. Domnule, ce întâmplă aici? Ce întâmplă? Intri în loc, treci mașina aici de voi. Băi, să mă puneți moartă, bă, frate, ăla, că vrea să-mi facă belea să mă lege, mă, frate. Pleacă la cabine. Nu, vrea să mă lege. Pleacă la cabine. Nu, mă, frate, să-mi puneți martori, ia uite. Ia uite. Ia uite ce faci. Ia uite. Ia uite. Bă, lasă dracule mașina, băi, tâmpitule. Sunați, mă, frate, la unul, mă, frate. De ce faci? Chemați poliția, bă! Dă-te așa de față. Ia uite, băi, frate, ce-mi face ăsta, mă? Bă, ăsta l-o mor, mă. Bă, frate, mă dă la pârnaie pentru ăsta. Nu, vezi în treaba ta, că-ți asigurarea. Ia uite ce m-a făcut Jegostul. Ia uite ce-mi faci, ia uite ce-mi faci, ia uite. Ia uite ce-mi faci. Ia. Îmi trebuia mașina, frate. Bă, dar ce-i fac, mă? Lasă, poate că plouă. Poate că plouă, poate că plouă. Ia. Vine poliția. Ia uite, ia uite, ia. Ia uite, băga mea. Ia uite. Ia uitați, domnule, ce face ăsta. Ia uitați, domnule. Ia uitați ce face la mașină. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați ca lume. Lăcați-vă mășile, că ne-ai făcut. Lasă, ce mai masă. Să vadă. Domnule, ăsta e criminal, dar să omoare oamenii. Doamne. Și apoi cu mașina. De 10 ori îmi dă așa, de 2 ori îmi dă așa. Ia uitați. De la Poliția Municipiului Agent Principal Mihai mă numesc, secționul poliție. Cine a sunat la 112? Și eu, mai mult. Vă rog să-mi prezentați și mie un act de identitate. Ia uitați ce fac. De 8 ori ai dat în mașina oamenilor. E mașina mea. Dar uite, uitați ce mi-a strâmbat-o. De 8 ori ai dat în ea. Asta înapoi ai intrat. Înapoi ai intrat. Cine-i dânsul? Miliția? Cum te văd? Să n-altă mașină. Cine este proprietarul autoturismului? Eu. Vă rog să-mi prezentați și mie actele mașinii. Filmează tot. O să-mi criminal. A dat până mi-a arătat. Asta te l-a de criminal, să vii ProTV-ul. Hai, chemați ProTV-ul, mă. Chemați ProTV-ul direct. Domnul meu, vă rog. Nu, chemați ProTV-ul. N-am înțeles. Chemați. Domnule, e vorba de hărțuire sexuală. Eu am făcut o plângere Vă rog, Hai, chemați ProTV-ul. Chemați ProTV-ul. Chemați ProTV-ul. Chemați ProTV-ul. Hai. Sunat la ProTV. Ce număr am unii, nu știu. Ține ăsta. Nu se poate așa ceva în România, domnilor. Ia uitați ce mi-a făcut. Asta omoară lumea pe asta. Ia uite, mi-a distrus mașina. Ia uite. Tentativă de omor. Tentativă de omor. Mi-a dat A vrut să-l omoare? 10 ori mi-a dat. Când? Dumneavoastră, domnul de la Brașov, nu? Ce vreți? Sunteți de la Brașov? Nu, domnule. Nu. Haideți că mai veni la Mănăstăscu. L-am înțeles de dumneavoastră. Zaharia Maria. Da. Am avut pensie în Hai, Brașov. sună la ProTV, chiar ProTV faci. Intri pe internet, caută ProTV-ul. Să vadă să te plângă la... Da, de la 112 până la noi, de la... Dar știți de când dă cu ea aici? De 8 ori, intră înapoi, intră înapoi. Vedeți că vedeți că mi-a strâns. Deci din urma impactului... Nu, el a rugat-o continuu. Nu, dar zic, domnul va lovi și în urma impactului domnului a urcat mașina. Nu. Da. Nu-i procuror. Nu, mă, e director la... Nu, mă, e gelos după vară, e gelos. Asta a fost și el, să înțelegi.